Ce faceți, băi, băieți și fete? Bine v-am regăsit la un nou episod, mă joc Dead by Cringe Life. Și astăzi m-am gândit să mă joc, nu ca Survivor, și ca Survivor. Că da, n-am chef să joc acum, dar am niște nervi de partidă, deci efectiv. Scuzați-mi vocea, sunt mai retarded, habar n-am ce am, de răcit nu-s. Da. Ok, intrăm în meci. Mama, mă joc cu fucking rank. Am lapsus. Stai, dacă cum se cheamă? Cu prestigiul, așa. Da, cel mai retarded la web. Hai să dăm level up. Până începem meciul. Fuck, stai, da, am să folosesc un build care m-am mai jucat cu el și mi se pare destul de decent. Da, ok. Apropo, nu știu dacă v-am zis, dar mi-am reparat PC-ul, mi mere ok ca nou. Ok, cream că e ca nou și acum pot fac videouri, dar basically am zis, nu cred că o să postez de 2 ori pe săptămână, cred că o să, nu, stai, fac. O dată la 2 săptămâni, da, cred. Dacă văd că vă place și așa, văd, poate o să mai aduc pe cineva în acest joc, da. Pentru că e fucking, adică poate să te joci singur, like, o să vedeți gameplay-ul. Și eu sunt mai handicapat când mă joc jocul ăsta, dar da, e partea a doua. Ok, suntem pe Fractured Cold and Fun, Fractured Couched. Am și zis-o bine. Uite, ăsta e build-ul meu. Și fix pe tine era că aia e fix. Opa, prunc, hai să vedem ce noi. Jesus Christ, credeam că se le-ar putea de ia, identitatea. De unde provii? What the fuck, dar de ce aud headbeat? Acum... Stai, fac aici o letă. Vină, man. Are you serious? Dude, te rog, zic că-ți dai wiggle. Nu. Mamă, m-a lăguit! M-a lăguit! Vrea jocul ăsta! De ce trebuie să... Sper că nu-ți mă aud. Holy shit! Singura dată când am făcut experii, de ce nu? Bro, epileptic. Hai bă, de ce m-ai abandonat? De ce am dat drop dacă e gen? Și Tom? Mă, pe mine, dar nu știu de ce. Normal, ia. Nu știu de ce îmi dă free. Bă, dar e respect, boy. Bă, nu merg schema cu căcat! Cam o dată singur, gen așa. Nu dădeam record. Bă, m-a picat cu un flashlight dintr-un chest și am tot pe cod dintr-un parte. Hello, where is everybody? Oh my god, average rank pe mine. Bă, nu pot plâng de ăștia joacă mai bine decât rankul. Nu se leacă mai de brain dead. Dar nu zic că e
the dance, dude. Am 700 și ceva de ore în jocul ăsta, nu știu de ce. Nu pot să joc. Hello man, I am 50, fuck, you gay. Hello, come here. Come. Where is you, man? Come. Without cheese. Yay! What the fuck? Ok, hitboxes, what the fuck, am văzut. Am asistat ceva retardat exact ca mine. Și mă joc ceva retardat exact ca mine. Bă, nu poți să faci una cu filmul ăsta. Ce? Ești cam vip, zici că sunt fucking Anglia. Și mă joc cu ceva din fucking United States of Germany. Hai, da, mă joc cu ceva din... Zici că sunt Australia și mă joc cu un american, gen. Vreau să dau capul acestui film. Bă, dar ce-i cu netul meu? Mi-a trimis o poză cu mare pasă de trailer. Ce faci pe increment? What the fuck? Ok, da. Hai, următorul meci. Suntem a doilea meci. Ok, hai că n-am să mai fiu așa de handicapat, promit. Am să încerc, adică nu promit. Dar am să încerc. Scuzați-mă, vă rog. Da. În fine. Trebuie să faci... Ha, bă! Nu mă fac că... Încep dansul. Hai că dansul... Stai, cum se chema? Muzica aia. Chernobyl, hai că da. Pa. Ceva... Nu vreau să-mi iau copyright, da, ok. Hai că are de pui mei. Imaginează să n-ai dark mode pe YouTube. Sper că nu eu, te rog, zic că nu eu haită de shit as fuck RPD, de exemplu. Nimeni nu iubește RPD-ul, nimănui nu-i place haita. Hai să fim serioși. Nici mai bine. Probabil biblioteca din RPD-ul nu-i supra. Mamă, muzica din Safe House. Da, am Resident Evil, l-am făcut să funcționeze. Dacă vreți să fac videouri cu Resident Evil 2, de unde provine Leon, cu care mă joc, spuneți-mi. N-am jucat jocul ăla în viața mea și parcă aș vrea să fac un videoclip cu el. Dar nu știu dacă o să vă placă sau nu. Hello. Rambrșcă! Habar n-am de unde vine. Deci... Hai, S-Twin. Hai, de unde vine ea, da? Și cu aia. Cum o chema? Veronica Dăncilă. Hai, că știu eu. Dăncilă. Dar eu singurul asleep. Like, fuck off. What color is your hairline? Vă rog, nu vreau copyright. Îs prea sărac. De ce aș face? Vreau să dau cheese. În același timp îs prea dement ca să-i pot să alerg kill-uri. Hello, man. I'm from Fortnite. Toții s-au dormit în afară de mine. Vreau, I want to take cheese. Hello? Dude? You here alive? Hai să-l dau kill. Bă! Unde e ăsta? Mă gândesc să iau celălalt, am tot setul cu Resident Evil 2 pe Dead by Daylight sau să-mi iau DLC-ul nou. Care dintre
Ziceți în comentarii dacă nu fac eu o decizie. O curva. Wow! Brșcărâm brș! Și mai încercat. Lumos, stay mad! Mă blind și slow. Du-te în satelit! Du-te în... Te rog, zic că e dement și nu știu. Ba nu, nu-i dement, deci... Ba da, e dement. Ha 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 ha! Ură! Let's go! Am uitat de parcul ăsta, e așa! Bag ceva. Îmi bag toată pula. Îmi bag toată pula. Am crăpat mouse-ul, gen pe bune. Am o gaură mouse acum. De mă duce? La adică, mersi. Duci la hook-ul ăsta. Bă, tu ești dement, ești debil. Ce faci, Bi? Îți place lupul ăsta? Îți place, a? Hai. Bă! M-am blocat în pelet și gay jocul ăsta! Ok, am zis mă prost. De ce pui m-am blocat în pelet? Trebuie să ești dement și nu. Mai du-te! Pe bune? Pe bune? Bă, ce-am făcut? Ce-am făcut? Bă, ce-am făcut? În the camp! Bă, jur. Și singura dată când n-am decisive, dude. Olo! Ce killer-is la rankul! Ia! Sper că are barrow time. Te rog, zic că ai barrow time. Te iubesc dacă ai... No homo. Full homo, de fapt. N-ai barrow. Du-te în pula mea! Ba da! Te iubesc. Ești gay de tot. Ești gay de mi-o sugi. Fut-te în gură, Stef. Ești handicapat. Mi-l bei. Duceți-vă în pulă cu satelitul. Nu mai joc de bag. Du-te în pulă. Am ner. De pe. Mă duc în dulap, du-te. What the fuck? Mă doare fix în pulă. Handicapat mă joc să-mi putac. Hai, de pula mea, mai handicapat. Handicapat. Bă, știam că singurul debil. Cel mai debil. Hai, faci, eu mă pun pe dinatoare, nu-mi pasă dacă să fie boring gameplay, mă doare fix în pulă. Am nervi. Killerul mă campează ca... Kill. Așa, ia. Da, kill. Dați kill, băi, nebunilor. Du-te în pula mea.
Perfect. Bine cu dafe, bine cu rata, bine cu rata, bine. Nu te sinucide! Pengui. Ai, Doamne, bă, tu l-ai văzut cum a căzut? Ok, nu mă mai duc eu. Doare, pule. Mă duc. Aoleu. Muzica de safe zone. Resident Evil. Ba, calul. Bă, fă ce generator, eu mă duc după restul, mă doare cor dacă mai mor. Eu bag la ăsta, m-a complicat. Mamă, ce... Nu-i deloc obvious aia, gen. Schemă cucat. Schemă cucat. Și eu încă o schemă cucat. Dași că ăsta vine aici, dau sabul. Du-te în pula mea! Du-te în pula mea! Tu vezi, bă, ce delay are jocul! Monkeypox în pulă! Bă, să mor eu că ăsta știe să joace. Mao. Mă joc în W? Bă! Bă! Ce-am făcut? Fugi, bă. Fugi că ți-o bag. Dă-te în pula mea! Dă-te! Dă-te! Hai de pula mea. N-am uitat atât de mult în viața mea să mor eu. Bine, decât numai în ziua asta. Du-te în pula mea! No! Nu! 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 Ah, e Weaver. E Weaver. Se duce după gagică. Dă-le prieteni. Dați-mă de retardismul meu. Am să încerc să nu mai fiu așa handicapat. Nu, asta o să fiu. Asta o să fiu în titlu. Dați de retardismul meu. Aoleu, o să mor eu de mult. Vreau să joacă Shutdown de mult. Bă, nu mai nimeresc nici puțin. Cheaton copilă, ce pula mea fugi spre killer, ești debil? Bă, ăștia măcar îs prea praf la joc. De ce pula mea pui? Du-te în pula mea, că credeam că o să-mi reușească până adu... Ce pula mea, e cu angle-ul ăsta, ești debil? Da, cam atâtea mi-au fost, nu fiți handicapați. Bă, nu, ăsta mi-a fost. Ce fac, bă? Schimă cu căcat. Bă, ăsta-i ori handicap. Du-te în pula mea, am vorbit prea devreme, fugi pula, du-te în cură. Vă zic din experiență, și mai handicapat. Când nu filmez, îs mai handicapat. Bă, ăsta-i debil? Deci nu pot să-mi iau... Fugi. Am jucat cu ultimii handicapați de killer. Gen, pe bune!
Bă, atât au fost meciul, du-te în pula mea.